Vopseaua s-a uscat, trecem la sigilare. Am ales ca sertarele și blatul să le lăcuiesc, iar restul să le ceruiesc. Folosesc acest lac, Wax Varnish de la Polyvine, evident se găsește în webshop-ul nostru, care are aspect de ceară. Deci diferența nu va fi între suprafața lăcuită și suprafața ceruită, doar ca și rezistență va fi cea lăcuită un pic mai dură. Nu scutur niciodată lacul. Torn un pic într-un bol. Amestec încă o dată. Și aplic peste suprafață. Îmi place să aplic un pic mai mult lac ca să-l pot întinde bine și vin cu o rolă cu burete doar pentru uniformizare, nu apăs tare, doar foarte fin. Dacă a rămas cumva surplus de lac, cu o rolă uscată, l-am și îndepărtat. Și aștept să se usuce să aplic al doilea strat.